Salutare tuturor! Filmăm astăzi dintr-o curte faină, curtea unui monument istoric. Suntem la Marlen. Bine ați venit! Într-un monument istoric de pe strada București 75. Și alături de noi este Marius, unul din cofondatorii, să zicem așa, a acestui local. Da. Mersi, Marius, că ne-ai acceptat aici la voi. Cu mare drag. E foarte fain. Pentru început, vreau să vorbim în prim plan despre clădirea istorică. Mm-hmm. Bine, o să ne povestești puțin și despre afacerea voastră. Cum ați început voi și de ce ați ales această clădire? Vreau să fac aici o mică precizare, că eu de clădire cunosc încă înainte ca voi să fiți aici. Mm-hmm. Și mi-aduc aminte bine că înainte ca aici să se deschidă Marlen, mm-hmm. clădirea era împânzită de banere și practic ea nu se vedea. Voi ați venit și lucrurile s-au schimbat. Povestește-ne cum ați ajuns voi aici. Păi, ideea era că noi vrem să deschidem un local, știam deja de asta, am făcut niște calcule în legătură cu asta, vrem să deschidem anume un cocktail bar și o parte din identitatea lui trebuia să fie, să dea în Bucureștiul interbelic, din perioada interbelic. Acum, noi încercam să redam, acum, vibe-ul ăsta de București, uh-huh. de interbelic și el cumva are și notele astea franțuzești de pe timpuri, fiindcă era micul Paris și așa mai departe. Nu știam de identitatea asta, deja o stabilisem, dar nu eram în căutare de spațiu. Eu deja mă mutasem la Chișinău și căutam diferite imobile care ar merge pentru astfel de identitate. Și evident, cumva, by default, merge în sfera monumentelor arhitecturale și asta ar fi fost varianta ideală. Chiar dacă ele vin cu anumite probleme, chiar dacă e mult mai greu să intervii la ele, noi cumva țineam la identitatea asta și vrem să găsim un spațiu potrivit. Și am căutat mai multe. A mai fost un monument arhitectural pe care l-am văzut pe strada Dosoftei. Acum el are parte de o renovare foarte brutală. El nu tocmai nu era potrivit din cauza geografiei sale. El erau camere foarte lungi și asta nu e tocmai comod pentru un local. Și mai căutând, într-un final am găsit spațiul ăsta, am venit, l-am văzut, am ieșit în curte. Curtea, de fapt, ne-a cucerit probabil mai mult ca orice, dar și interiorul. Bine, interiorul el arăta cu totul altfel, uh-huh. și nu era pus în valoare toată bogăția asta care casele din perioada aia, wow, adică tavanele astea înalte, toate lucrările astea pe tavan, sobele. Aici era un oficiu / magazin, așa? Se vindeau aparate de mai mult boiler, aparate de încălzit și așa mai departe. Erau instalate literalmente pe pereți și era foarte greu să-ți dai seama de ce prezintă clădirea. Dar până la urmă, văzând și curtea și văzând și subsolurile pe care mai are și beciul de aici, cumva ne-au convins spațiul și am mers pe el și aproape 3 ani în urmă, da, am ajuns și ne-am mutat cumva aici. Și o parte din scopul nostru a fost și să-i dăm un nou suflu și aveam și un buget setat anume pentru renovare, doar pe interior, nu ne-am atins de fațadă și cumva în procesul ăsta am mai lucrat și cu niște băieți foarte talentați de la Macani care ne-au făcut design-ul împreună, mm-hmm. am colaborat și cu timpul spațiul a devenit de fapt ce este acum și noi ne-am dat seama în procesul ăsta de valoarea lui, adică asta a fost cel mai fascinant de fapt. Și l-am mai înfrumusețat cu anumite lustre care cumva dau în perioada aia și am încercat să facem spațiu este dintr-o perioadă foarte veche, el e din 1800 și ne-am încercat să-i redăm farmecul lui, dar să-l și modernizăm într-o manieră cumva respectuoasă. Am înțeles. Și cred că ne-a reușit în aspectul ăsta. Și eventual, când am intrat în pandemie, neavând proiecte, noi am început să ne ocupăm și de terasă, propriu-zis, fiindcă ea nu era amenajată așa. Și da, și acum suntem la Marlen. Da, e fain că tu zici că cumva ați descoperit treptat, nu știu cum ar fi mai corect să zic, nu valoarea, dar practic i-ați dat un suflu nou clădirii. Mm-hmm. Pentru că, așa cum ziceam, îți spuneam la început, că anterior eu nu vedeam clădirea, practic. Mm-hmm. Voi cumva ați arătat-o parcă altfel. Și apropo, mi-aduc aminte că ați avut un eveniment de muzică interbelică. Da. Eu țin minte
acel eveniment. Dar zi-mi, te rog, dar era musa pentru voi de la bun început să fie o clădire istorică sau așa? Da, era un bonus. Bine, aha, asta e greu să vrei să stinzi doar în clădire istorică, fiindcă ele vin cu multe probleme. Dar la sigur ne doream asta cumva, fiindcă ele sunt o bijuterie, de fapt. Și clădirile cum se fac acum nu au același farmec, ce obțin pe părerea mea. Și cumva ne orientam în direcția aia, dar nu era obligatoriu, la sigur. Dar tu crezi că anume faptul că e o clădire istorică a contribuit cumva la succesul afacerii voastre? Bună întrebare. Eu cred că da, fiindcă anume clădirea în sine conferă foarte mult din vibe-ul ăsta, din conceptul ăsta pe care noi l-am căutat. Și ne apropie mult mai mult de concept decât ar fi putut o clădire mai ordinară construită, nu știu, după anii 2000. Așa că, în sensul ăsta, eu sunt sigur, da, fiindcă îi dă sobile astea care sunt prezente, tavanele astea super înalte, conferă un alt fel de spațiu, adică tu te simți altfel într-o astfel de clădire. Și asta este vizibil, și asta este, eu o văd și în rândul oaspeților, și asta oamenii chiar îmi spun, fiindcă e cu totul altceva. Bine, sunt oameni care văd lucrurile altfel, sunt oameni care zic, ei, da, am venit și suntem ca la bunica acasă și poama e sus și înțeleg și perspectiva asta și cât că e sănătos să privești lucrurile așa uneori, fiindcă și asta după mine doar confirmă faptul că e ceva valoros, fiindcă nu e ușor să faci un local acum și să-ți aducă aminte de casa bunicii, știi? Adică este ceva fermecător și aici. Da, asta e adevărat. Eu știu foarte bine că un business într-o clădire istorică vine cumva cu... E mai complicat. Da. Și zi-mi, te rog, dă-mi un exemplu de astfel de... Adică, de ce mai exact este complicat? Sau poate ați avut voi careva situații mai, așa, mai deosebite? Bine, un fapt cumva evident e clădirea veche. E din 1870. Cu astfel de clădire e greu să operezi. Noi încă suntem norocoși că ea e într-o stare foarte ok. Deci acoperișul e într-o stare bună, toată infrastructura de țevi și tot asta e păstrat bine, dar oricum mereu apar nuanțe și ele trebuie să adresate. O problemă pe care noi am avut-o și o avem în continuare, de exemplu, eu cu mare drag aș vrea să restaurez un pic fațada și la asta mă refer, nu lucrări serioase, dar doar să o șlefuim, fiindcă e din piatră și ea are depuneri care s-au acumulat de-a lungul anilor. Și asta, oricum, se categorizează drept un fel de restaurare și pentru asta trebuie să ai toate documentele necesare și chiar dacă tu vii cu o intenție bună de a readuce farmecul unui monument, dar de fapt te lovești tot de toată birocrația asta care spune că, pe bună dreptate, spune că nu ai voie să faci lucrări asupra monumentelor culturale fără un aviz de la minister. Ceea ce e ok. Și noi cu timpul, dar asta nu ia foarte mult timp. Adică eu aș vrea mult să facem lucrul ăsta, să readucem un pic în ordine fațada, dar asta trebuie să sărim prin tot felul de cercuri ca să ajungem acolo. Dar bine, nu mă supăr tare pe asta, o să facem asta la timpul său și cred că o să fie cât bine. Da, un lucru important care este nevoie să-l spun. Deci este nevoie ca statul totuși să aibă un fond în care proprietarii sau cei care au business în clădiri istorice să poată accesa măcar un minim. Absolut. De care tu zici, de exemplu, că voi să faceți proiectele sau partea de documentație. După asta cât eu înțeleg, statul chiar ești obligat să facă anumite ajutoare. În lege asta este. Da. Și înainte să alegem spațiile, eu m-am consultat cu persoane din domeniu și mi s-a spus același lucru. Statul este obligat să ajute oamenii care restaurează monumente istorice, dar asta de fapt nu se întâmplă în realitate. Și asta e o realitate cu care trebuie să te lovești. Adică tu vrei să vii cu inițiativa să faci ceva frumos și să restaurezi, dar tu trebuie să o faci din cont propriu. Și aici, ok, asta e realitatea în care trăim și bine, ne asumăm. Adică noi nu am făcut-o din propria dorință. Asta a fost ideea. Ar fi fain să fie din partea statului un ajutor și astfel poate mai multă lume s-ar apuca de asta. Exact. Și astfel și monumentele ar avea de câștigat, că n-ar sta în ruine.
dar momentan realitatea asta, realitatea e astfel și ea nu se schimbă și sperăm, fingers crossed. Eu zic să vă așteptați un pic, poate va fi și fondul pentru restaurare, pentru că despre asta se vorbește de foarte mult timp, despre asta vorbim și noi de fiecare dată când avem ocazia. Eu știu sigur că foarte mulți proprietari de bună credință că vor să facă anumite lucrări, de exemplu, nu știu, minime, doar că ei au nevoie de multe ori de un proiect și proiectele de restaurare sunt mult mai costisitoare decât proiectele la o clădire obișnuită. Și nu oricine poate să le facă. Și atunci, de multe ori, proprietarii rămân. Da. Sau ajung să facă lucrări care nu corespund cerințelor. Și eu totuși sper foarte mult că statul nostru măcar un minim de ajutor o să ofere proprietarilor. De asta și zic, poate mai așteptați un pic. Nu, așteptăm că avem de ales, dar... Și o să vin la un moment dat și ajutor. Da. Zi-mi, te rog, dar cum... Care este, după părerea ta, atitudinea oamenilor din Chișinău față de clădirile istorice? Și aici mă refer și la proprietari. Poate cunoști pe altcineva, poate, nu știu. Și ce ar trebui să se schimbe ca cei care își deschid un business în clădirile istorice să aibă atitudinea voastră? Da, eu cred că cu toate că sunt persoane interesate și sunt persoane care apreciază și văd valoarea în monumentele noastre, oricum, pe ansamblu, atitudinea generală e de nepăsare, de o nepăsare drastică. Și ele sunt văzute drept imobile simple, care pot fi exploatate pentru anumite scopuri sau pot fi demolate pentru a le exploata și mai mult terenul. Sfinx ajunge, de exemplu, casa care e recent demolată de pe Alexandrie, care, de fapt, lumea s-a comportat față de ea cu absolută nepăsare și unica valoare a ei s-a dovedit a fi terenul și locul în care se află. Bine, eu cred că asta e o problemă pe care noi avem culturală cumva, dar ea trebuie rezolvată politic. Trebuie să fie ilegal să faci astfel de lucruri, trebuie să fie foarte costisitor să faci astfel de încălcări, dar mă refer la foarte costisitor, fiindcă de o amendă de 6.000 de lei unei persoane juridice care câștigă câteva sute de mii de euro pe seama la asta, e neglijabil. Da, e nimic, da. Și aici legea trebuie să fie schimbată, fiindcă dacă nu o să facem asta, eu cred că în 10-20 de ani noi nu o să mai avem monumente culturale, cu excepția celor care au avut fericirea de a fi păstrate. Și asta e un risc foarte real pe care noi îl avem și eu cred că spre asta merge deocamdată, traseul e ăsta. Fiindcă eu recent am fost, de exemplu, la București și am văzut cum se păstrează acolo lucrurile. Și am mai fost și prin alte orașe din România. Chiar și orașe mai puțin, de exemplu, am fost și la Târgu Jiu, care nu e faimos pentru arhitectura sa deloc. Dar un lucru pe care l-am observat, foarte multe case de locuit sunt monumente. Ele nu sunt registrate în registru, ele arată cam așa, sau poate mai elaborat, este stilul neo-românesc și el este peste tot și oamenii locuiesc în ele și au grijă de ele. Și ele nu sunt registrate în niciun document. Asta este posibil. Adică atât timp cât îți pasă și vezi o frumusețe și ai o minimă cunoștință de arhitectură, tu înțelegi că este ceva special acolo și că nu trebuie să scăpi de ea. Elementar, acoperișul nostru e făcut din oale care acum nu le mai găsești. Adică să vrei să refaci asta e practic imposibil sau extrem de costisitor. Să dărâm fără ca să analizez măcar un pic asta, e păcat. Și aici, iarăși, trebuie să taxat lucrul ăsta și taxat tare. Da, pe de parte trebuie să fie și taxare, dar pe de altă parte și ajutor. Adică, știi, să vină cumva în paralel. Pentru că dacă e doar taxare, lucrurile... Da, o să progreseze, la sigur, mai încet. Da, exact. Zi-mi, te rog, revenind la clădirea voastră, ce ți se pare așa mai deosebit la clădirea? Adică în afară de acoperișul de care ziceai tu. Bine, ea de fapt este o casă simplă de locuit de pe vremuri. Ea nu a fost utilizată drept altceva. De-a lungul timpului, după cât înțeleg eu și ce am mai citit din arhive,
apropo, site-ul, monument.sit.md, da. E foarte util în astfel. Și eu m-am folosit el în timpul ce cât căutam spații. Din cât, după cât înțeleg, a fost doar casă de locuit. Noi am avut, la un moment dat, cred că 2 luni după deschidere, niște doamne au venit și una mi-a spus că e de fapt a locuit cândva aici, dar cândva super. Mai de mult. Și ele erau, aveau o vârstă. Și el a început să ne povestească ce și unde se afla, și unde era baia, și unde erau dormitoarele. Și faptul că între războaie aici se proiectau filme pe terasă. Adică se aduna lumea și pe partea asta, pe podiumul ăsta pe care l-aveam aici, aici se întindeau pânză și se proiectau filme. Și era superb să auzi asta. Și asta foarte, foarte recent după deschiderea fost. Casa nu are o arhitectură impresionantă în sensul ceva de grandios. Este o casă simplu înlocuit și asta și e frumos la ea. Asta, de exemplu, eu dacă aș trăi în o astfel de casă, asta ar fi absolut incredibil. Eu nu pot să-mi imaginez asta. Dar asta și e fain, că poți să vii într-un astfel de spațiu, cum ai venit la Marlene, de exemplu, și să te plimbi pe aici, să vezi și să-ți imaginezi cum ar fi. Să simți cum e. Și pe o perioadă chiar să fii într-un astfel de spațiu. Asta e foarte plăcut, eu cred. De exemplu, un monument foarte impresionant pentru mine, probabil cel mai favoritul meu din Chișinău, e pe strada Columna cu Bodoni, mai la Valea de Flori, magazinul ăsta de flori. Aha. Este conacul Nazarov, cred că e cel care e de mult. Da, și acoperiș acolo s-o surpat. Dar eu de fiecare dată când trec pe lângă dânsul, eu îmi imaginez că eu sunt fel de domn de pe vremuri cu majordom și ies dimineața, eu ziarul și... Adică spațiile astea au o energie imensă. Eu, apropo, simt cumva energia asta când merg la Marea Roșie. Adică, cumva, tot în jur sunt blocuri noi și, nu știu, tot e nou, dar da. Marea Roșie cumva păstrează crămida aceea roșie. E, pur și simplu, incredibil. Eu cred că vilele astea, totuși, bine, au nevoie de bani foarte mulți pentru restaurare, dar eu cred că cine o să apuce de el, succes garantat. Dar da. Este și partea economică, totuși, depinde și ce deschizi. Exact. Nu poți să prinzi chiar orice, fiindcă ele vin chiar, după cum spui și tu, costuri enorme. Exact. Sute, dacă nu milioane uneori. Trebuie să-și cântărești cumva valoarea asta și uneori nu se merită, din păcate. De exemplu, conacul ăla, eu cred că, nu știu, trebuie să ai posibilități enorme ca să faci ceva și asta să se răscumpere. Asta e foarte complicat, din păcate. Da, așa este. Dar revenind la clădirea voastră specială, noi am remarcat, apropo, astăzi beciul. Da. Voi îl utilizați cumva? Noi, din păcate, nu-l utilizăm. Noi, iarăși, e același lucru. Noi trebuie să investim destul de mult în el ca să putem să-l utilizăm ca o persoană juridică care se ocupă de alimentația publică. Respectiv, el trebuie să fie absolut steril și totul să fie curat. Da. De asta, momentan, noi nu-l utilizăm. Și el mai are problema de o dimensiune foarte modestă. El e ideal pentru un beci de casă, dar pentru un local e foarte greu să faci ceva cu el. Fiindcă el nu e nici prea mare, nici prea mic. Să faci o sală acolo... E prea mic pentru asta, să faci un depozit, cumva nu se merită investiția. Și cumva asta e situația. Voi ce planuri mai aveți după, mă rog, sigur că, probabil că aveți parte de mulți vizitatori, dar mă gândeam, poate aveți planuri ceva mai... Un nou local? Da. Deocamdată... Eu nu cred că fac față la stresul unui nou local. Noi acum ne gândim să facem un fel de ramificare și să mergem pe un pic altă filieră și să facem o producere de o microdistilerie de gin. Și suntem acum chiar în începuturile, adică chiar acum căutăm spațiu. Și nu știu dacă acolo o să mergem pe un spațiu istoric neapărat, dar dacă găsim ceva, ar fi interesant. În cazul ăsta ar fi mai mult ceva de genul o hală sau... Absolut, da. Și asta suntem. Și știu că noi avem un fel de patrimoniu industrial. Dacă cunoașteți vreun spațiu care se dă în chirie acum. Apropo, foarte interesant că multă lume a început... multă lume în comparație cu câțiva ani în urmă am început să ne întrebe dacă cunoaștem vreun spațiu istoric, dacă cunoaștem vreun spațiu industrial unde să... Și asta bucură, știi? Adică...
Da. Revenind apropo la prima mea întrebare, tu ziceai, am remarcat că ai zis că te-ai întors. Uh-huh. Ai fost plecat o perioadă? Am fost plecat 3-4 ani în Danemarca, inițial la studii și după aia deja lucram în profesia pe care am descoperit-o acolo de barman și consecvent cumva manager de bar și acolo și-am învățat profesia. Uh-huh. Și cum ai decis să te întorci înapoi? Tu de acolo știai că o să deschizi un loc? Da, eu vroiam să deschid ceva acasă deja de ceva timp. Eventual m-am întâlnit cu un prieten deja pe care l-aveam acolo, pe care l-am cunoscut într-un avion venind spre Moldova înainte de asta. Noi am discutat, i-am povestit despre visul meu de a deschide ceva acasă, lui i-a părut foarte interesant și respectiv noi ne-am apucat să facem planul pentru un local la noi. Asta a durat un an undeva, unde noi am gândit ce și cum și am calculat și am pus bazele la tot, am pus tot scheletul de business plan, așa se spune. Și după asta eu m-am mutat într-o situație destul de incertă, fiindcă afacerea încă nu era, eu am lăsat deja tot acolo și am venit în Chișinău și eu fiecare zi mă trezeam și umblam prin oraș și căutam spații sau vorbeam cu tot felul de oameni pentru ca să găsim, să facem bazele unui local. Și spre final l-am găsit și deja am început lucrările, am început renovările, am început planul, designul și tot asta. Și cu timpul s-a creat, propriu zis, Marlene. Dar cam asta a fost istoria de tranziție. Nu regreți că te-ai întors? Nu, absolut. Nu. Evident, eu cred că traiul în Moldova are nuanța asta de... Tu mereu îți pui întrebări dacă trebuie să mai rămâi în Moldova, dar asta e și parte din mirodeniile de a locui într-un astfel de spațiu. Eu nu regret, mă bucur că am revenit. N-aș fi putut să am parte de așa ceva acolo. E ceva foarte special pentru mine, Marlene. Mi este foarte drag și eu consider Marlene un fel de copil al meu. Și el are nevoie de foarte multă grijă și uneori eu obosește de asta, da, dar asta e, eu m-am ales asta și mă bucur foarte mult că asta a fost posibil și că noi am rezistat și am trecut prin pandemie și prin toate provocările pe care le-am avut. Nu regret deloc, mi este foarte drag și vreau să continui cât mai mult să mă ocup cu asta, așa că regrete nu am. Posibil, eventual, nu știu, dacă apare oportunitate să încerc să fac asta poate în altă parte. Dar asta nu ar însemna nici de cum un abandon al locului ăsta. El e gândit să fie pe mult timp. Da, apropo, se vede și se simte că voi faceți cu dorăire tot ce faceți aici. Bucur să aud asta, sper că... Da, voiam să te mai întreb, ție în general, îți place viața în Chișinău? Eu momentan într-o microdepresie de asta de post-bucureșteană. Și sunt un pic dezamăgit de anumite lucruri, dar îmi place. Chișinău e făcut de oameni, în primul rând. Chișinău fără oamenii care sunt aici nu are sens, uneori am impresia. Dar e dificil pe anumite aspecte să locuiești, fiindcă eu sunt o persoană cumva care am o sete estetică mare și eu vreau să mă aflu în spații frumoase și vreau să văd clădiri frumoase și geografie frumoasă și am nevoie de asta și simt zi cu zi nevoia asta. Și în Chișinău e cam mor de sete un pic uneori pe aspectul ăsta, fiindcă este o mare neglijență față de spațiul nostru. Noi toți avem mentalitatea asta post-sovietică de eu am grijă de colțușorul meu și de apartamentul meu și de tot asta, dar în jur, cumva, asta e prioritatea X sau Z. Și asta se simte. Și asta e... Mă rog, pentru asta trebuie să călătorești mai des, mai ieși din Chișinău. Da. Știu ce zici. Și cumva continuând cu aceeași idee, Chișinău este un oraș în care vrei să locuiești? Eu locuiesc de la. Am ales să locuiesc aici. Da, este. Eu planific să fiu ceva timp aici, la sigur. Dar nu înseamnă că nu mă mai gândesc și nu mai zbar gândurile uneori când mai aud sau când mai călătoresc în alte orașe, evident. Eu am boala asta de fiecare dată când călătoresc undeva, eu încă înainte să plec, eu mă gândesc deja că vreau să mă mut pe viața acolo. Adică dacă mă duc în vacanță pe săptămână, eu gata, eu mă mut în Grecia. Eu devin, da. Așa că evident că mă mai gândesc și la alte locuri, dar dacă sunt mai realist, eu știu că o să, la sigur, în timp de alungat, rămân în Chișinău și chiar mă bucur de asta și tot e ok.
Asta e bine, asta e bucură. Eu vă doresc succes. Mersi mult. Și să țin cât mai mult, cât mai mulți ani afacerea voastră, mica voastră afacere. Mulțumesc și mult. Și mă aflu în continuare. Și mersi tare mult. Voi faceți o treabă foarte, foarte bună, noi eu vă urmăresc zi de zi și cred că faceți chiar un lucru foarte important. Așa că mersi tare mult. Baf. Mersi că ne-ai acceptat în acest loc minunat, în special în curte. Tare fain aici să lucrez. Mersi. Ce să mai veniți aici să-mi faceți un oficiu așa, într-un colț, dacă doriți. Dacă aveți dacă vă săturați de oficiul vostru, care am înțeles că e foarte fain și aveți și... E fain, locația e foarte faină, dar nu-și compară cu curtea voastră. Vă așteptăm cu mare drag atunci. Mersi tare mult, Marius. Cu drag. The lights were dimmed as our eyes met moves on me.